toate problemele astea, dar sunt soluționate. Deci, câteva cuvinte pe care vă spun în urmă. Ați simțit așa nevoia de a spune aceste chestii. Deci, până a confirmat ceea ce a spus doamna Etac, că nu numai nică Dumnezeu, ci și profesorul Scurtinesc în aceeași situație. Pentru mine personal, pe de remar să fericit de istoriografia română, prin moartea Victorului Constantinu, și prin decesul lui Gheorghe Buzatu, nu înseamnă numai pierderea corespunzătoare pentru știința românescă, înseamnă dispariția a două repere importante pentru mine personal, ca istoric și ca om, având raporturi, aș spune, speciale, în cazul Victorului Constantinu, o prietenie de câteva decenii, în cazul lui Buzatu, nu numai prietenie, ci și probleme care ne-au preocupat amândoi și cărora Victor Buzatu rămâne mare fară pentru mine. Vreau să vă spun și o să fie câteva și destăibuie personale. Victor obișnuia să-mi spun lui Adon Director și îi spuneam că o mare fară. Și era, că vedeam până asta, un mare fară care să vrea și de mine. Nu am fost, n-am venit peste detalii și multe, nu ar vrea să repet ceea ce s-a spus aici, dar sunt sigur că pot să adăuga ceva lucruri, câteva prețini pentru Buzatu ca om și ca specialist, la care am și un marcă pe domnul Buză. Sigur, pe Buzatu, peste 50. Sunt multe de spus la faptul acestei decenii și de relații amicale, de colaborare strânsă, inclusiv în interesul instituțiilor în care am colaborat. Noi doi făceam de la un fel de vârf la ceea ce se numea mafia secretarilor științifici, într-un moment când am acestea proiecte și foarte mult, trebuia să ne batem cu birocrația Academiei Științe Sociale și Politice, preferă așa că puteam să facem în instituțiile noastre. Din această mulțime de întâmplări în care viața ne s-a încurcișat sau nu știa foarte aproape, aș alege momentele deosebite care au însemnat deplasarea din 1992 în articole de la Moscova, adică la 3 luni după dispariția Uniunii Sovietice, fiind printre primii istorici străini care am ajuns în Rusia după dispariția Uniunii Sovietice, după ce s-au apărut că se vor deschide șanse mari pentru istoriografii în general. Am stat atunci prin grila Academiei Române a Ministerului Externe și suportul acelor statului, când sunt mai multe statului, director general la profesorul Scurtul, ne-am întâlnit la Moscova, venit să se semneze un acord de colaborare. Și, am locuit la ambasada României, în același apartament, două luni și jumătate, cu suportul și cu necazurile precedente doamnei Buga, o doamnă extraordinară, și domnul Bugă, care a făcut totul ca să ne trezească drumul în diferite acțiuni. A fost, cred că nu poate dori un istoric mai mult, decât ceea ce am trăit cu Buzatu atunci la Moscova. Și pe noi am trăit cu partea personală, puțin anecdotică, dar care descrie, cred că, pe Buzatu foarte bine. Noi, bioritmi, eram total opuși. Eu mă curc de obicei la 2, la 3 și acum, sau mai târziu. Buzatu se curca de vreme. În schimb, la 4 dimineața, începea să pregătească masa pentru seară. Și începea când a colabora cu foarte multă inventivitate la îmbunătățirea suplilor din pachetul rusești. Așa că aveam fiecare dimineață, noaptea, prin tot felul ingrediente, le făceau comestibile când noi veneam seara, peste zi de obicei de mânca,
Vă dați seama, pe cele două luni și jumătate cu nu, a abuzat. Având aceeași profesie, aceeași bucurie, aceeași profesie, ziua și noaptea, practic, a fost un lucru extraordinar. Toți în categoria asta ne trebuie la face câteva apreciere despre Buzatul ăsta istoric. Aș vrea să vă spun, apropo, de meditație, din cum că am stricat-o oară Domnului, Doamne, Doamne, Bucă. Și m-a trebuit toată moașa de concretăm de ce l-a distrus toată lumea. Mi-a prins pasăre acolo și Buzatul, cum a spus, foarte inventiv, nu numai. Și foarte persistent, nu mai are istorie, dar sunt viața de zi cu zi. Dar hotărât să facem și ouă roșii. Și n-am găsit în toată Moscova vopse. Și m-am trezit dimineața acolo cu un pot cu ouă pe care scria ouă, cu bichinte, pe care scria ouă roșii de pași. Cu care ouă. Și se rupinea, m-am abuzat foarte tare. Deci asta ne-a fost de asta mai ușoară acolo. Ce înseamnă zi de lucru pentru Buzatul? Ce înseamnă? O putere extraordinară de muncă. Sunt un om care am prezis că am forțe de muncă, Buzatul meu de pășat, și cu randament extraordinar de mare. Deci ne-ar vedea un așa de să discuteau. Rămânea țapul pe scaun, avea ceea ce este esențial pentru cercetător. Cercetător? Nu e departe. Ziți flash, deci capacitatea de a sta de minică. Aveam să fie un randament mult mai mare și ceea ce s-a văzut de altfel și în ceea ce a produs, ca recoltă, ceea ce a oferit, ca recoltă, și cercetările pe care le-a făcut, nu numai la Moscova, dar și la Londra, și în Statele Unite și în alte arhive. Apreciez la Buzatul și întreaga lui operă consecvența, demonstrația științifică, capacitatea, nu mai curajul științific, capacitatea de a rezista presiunilor. Cineva a spus azi din oară că nu a avut, nu cred că a venit în a spus că nu a avut urma. Eu cred că a avut destui neprieteni care, acolo atitudine, n-a fost justificată niciodată de un suport științific, ce de cu tot toate. Religioși. Deci foarte, foarte bine, să știți, vorba. Ori faptul că Buzatul a rezistat tot timpul unei presiuni, așa cum a spus domnul Polozuc, și înainte de 1989. Și ne-am întâlnit și atunci și discutam și atunci. Și după 1989. Inclusiv prin ceea ce vise la Moscova și ceea ce a oferit după aceea la material ca să pot documenta pe tot ăla asta. L-am văzut și am apreciat și în calitatea de vicepreședinte al Senatului, pentru că a rămas o altă calitate extraordinară, de mod de sine incredibilă, fiind un istoric de dimensiuni neobișnuite, prin producție și prin calitatea operii sale, se purta tot așa de firesc și de normal cu student, cu doctorant, cu oricare dintre părinți mai tineri sau mai în vârstă. Și, într-adevăr, brevul ăla celebru al lui era o dovadă că de la intratul cercului de apropiat și am văzut pe mulți doctorați sau studenți care mi-a spus băi. Și așa am văzut. Văzut că încă am avut șansa să facem niște drumuri împreună și în țară numai, ca vicepreședinte al Senatului, fiind tot atât de normal, fiind tot așa de modești și purtându-i și tot așa de firești, dar așa știm susținându-și cu fermitate, dar nu știu, aproape nu mi-a dus aminte înainte, venind acum, mi-am găsit în București acum. Și venind pe drumul meu, mi-am dat mai ajung și dacă o să iau cuvântul sau nu, nu mi-a dus aminte aproape niciodată, prin nevoie și nevoiețatea lui se spune, era nu se era, dar schimba câteva cuvinte, punea niște accente, dar nu l-am văzut. E produs. Ceea ce, desigur, că nu, din acest punct de vedere, nu se face la tărău cu mine, nu înseamnă că am e produs la contrar. Buzatul rămâne un model pentru ceea ce trebuie să fac cu un istoric și pentru ceea ce
este nevoie să demonstre ceea ce trebuie să rămână în opera unui istoric. Însă, eu cred, fiecare avem propriul nostru mod de a ne exprima, fiecare avem o serie de probleme, de teme pentru care ne contactăm de formă, odată întreaga viață. Nu este neapărat să avem același discurs, putem avea opinii diferite, dar ceea ce afirmăm trebuie să fie așezat pe un suport științific solid. Uzat a avut acest suport solid, dar aș tot să nu facă concesii ceea ce a fost esențial. Aceasta l-a dus pe altras neprieteni, care nu pot să aibă nimic de a face cu istoriografia reală, cu istoriografia științifică și, în general, nu s-au recoltat, să spunem, de frontul istoriografic acești oameni care au fost în anii. Pentru că v-am spus că nu pot să fiu coerent, nu pot să fiu coerent pentru că am spus proiectul de la genocidatul, au însemnat oamenii din generația mea la care mă raportam, cu care au fost relații. Deci are și când le vedeam și când le vedeam și pentru că sunt tulburat de dispariția celor noi și cu cazul de față al lui Dumnezeu, pe care țin de voia cu chefa, domn director. Vreau să nu te fiu cu vocea mea. Ce să-i amintesc, dar cu continuare științifică și umană. Mulțumesc.